glume pe seama lui Iohannis între Gorghiu și Blaga chiar de ziua lui. Așa am aflat că a fost ziua președintelui. Deci secvența este foarte tare. Ce șușoteli între Vasile Blaga și Alina Gorghiu despre Claus Iohannis surprinse de microfoane. Am concretizat mai multe cu tine decât cu el. Cum? Nu, este foarte tare. Este foarte tare. Atenție. Deci erau ei la nu știu ce treabă de asta de partid, de PNL-ul vieții, cu nu știu ce, și la Constanța se desfășura nu știu ce. Și era un prezidiu, eu acum am văzut, de-aia n-am mai am timp să vă dau secvența cu imaginea, vă dau doar sunetul, e neimportantă imaginea, ci un prezidiu la care stăteau și Blaga și Alina Gorghiu și în picioare era un cetățean care vorbea. Zicea acolo, domnul Motreanu. Discursul vicepreședintelui Dan Motreanu, care făcea referire la PNL și la contribuția lui Claus Iohannis și Vasile Blaga la succesul partidului, nu l-a convins pe acesta din urmă, adică pe Vasile Blaga. Mai mult, copreședintele liberalilor nu a mai avut răbdare și și-a exprimat punctul de vedere fără să-și dea seama că este înregistrat. Blaga i-a șoptit senatorului liberal Puiu Hașotic că mai multe a realizat cu Alina Gorghiu. Liderul PNL a insistat asupra comentariului său pe care l-a repetat și pentru Alina Gorghiu. Ideea i-a surâs acestea, că râde la probe, adică râde așa. Cei care a schițat imediat un zâmbet. Mai mult, spune că se consideră periculoasă. Eu n-am înțeles la ce se referi doamna Gorghiu când a spus că e periculoasă, dar vă dau sunetul. Imaginea, asta e, n-avem cum, dar sunetul, vă concentrați, este genial. Asta să dau cel mai tare din lume ca să se audă, atâta se poate. Bun, gata? Și? Președintele Florin Antonescu și domnul Vasile Blaga a început și pe care domnul Vasile Blaga și cu domnul președinte Claus Iohannis a concretizat. Sunt sigur că Partidul Național Liberal va reveni acolo unde este în istorie și va reveni la potențialul pe care l-a avut în perioada începerică, va aduce cu adevărat realizările. Deci asta a fost. Sper că s-a auzit comentariul Blaga și al doamnei Alina Gorghiu în timp ce vorbea domnul Hai cu atenție. Vă mai dau o dată. Atenție, asta. Acum vorbește un om în picioare lângă prezidiu. Și zice? Pe care domnul Vasile Blaga și cu domnul președinte Claus Iohannis zice Blaga. Sunt sigur că Partidul Național Liberal va reveni acolo unde este în istorie și va reveni la potențialul pe care l-a avut în perioada începerică, va aduce cu adevărat. Cu tine decât cu el, doamna Gorghiu râde și zice sunt periculoase, dar faptul că ei se amuzau foarte tare de discursul, deci mi-aduc aminte de secvența aia absolut fabuloasă, aia e cea mai tare de departe. Aia cu Berceanu, când vorbea unul din guvernul băsist, zicea, o să facem, o să dregem, o să construim, și era Berceanu lângă el, se uita și făcea. Mai țineți minte secvența? Așa. Domnul Claus Iohannis, cu care am făcut, am drept și mai multe am făcut cu tine decât cu el. Foarte tare. Foarte, foarte tare. Dar e foarte amuzant în sensul ăsta. Mi s-a părut foarte simpatic. Nu știu dacă domnul Iohannis are simțul umorului. Mie nu mi s-a părut că ar avea vreo urmă măcar, dar nu știu dacă are simțul umorului. Mi s-a părut oricum o secvență simpatică. Sunt convins că domnul Iohannis va aprecia foarte, foarte mult spiritul acesta ludic, jucăuș al domnului Blaga și al doamnei Gorghiu. Dar doamna Gorghiu are și dânsa mult umor, uneori involuntar. Da, deci absolut involuntar. Dânsa a fost în campanie electorală. Eu am aceste secvențe de pe site-ul felixrache.ro. Absolut senzaționale secvențe. Deci în campania electorală doamna Gorghiu se duce să sune la ușă, la un apartament, într-un bloc, și răspunde un copil. Copil mic, copilaș. Și doamna Gorghiu insistă să-i deschidă ușa, copilul respectiv. Și copilul îi zice, dar eu nu deschid hoților. Nu există ceva mai tare pe pământ. Haideți să vedem dialogul, este fabulos. Nu deschizi la hoți, dar dacă îți spun că sunt Alina Gorghiu, deschizi? Alina Gorghiu sunt. Mă cheamă Alina Gorghiu. Cum?
Vii să te uiți pe vizor? Da. Vii să te uiți pe vizor? Nu am dreptul să vorbesc. Hai, uită-te. Hai că sunt deputatul de colegiu de aici. Îmi deschizi? Am venit să-ți las niște materiale electorale. Bravo, foarte bine. Pa, te-am pupat. Nu există nimic mai tare pe pământ. Da, nu deschid hoților. Dar doamna Alina Gorghiu, eu, într-adevăr, eu am avut altă impresie în timp, adică am avut altfel am apreciat eu pe doamna Gorghiu de-a lungul timpului. Unele dintre percepții mi s-au schimbat prin forța lucrurilor. Dar este absolut amuzant felul în care este perfect inadecvată. Deci, în mod evident, vorbește cu un copil mic. Zice, vii să te uiți pe vizor, îți dai seama și vedeai pe copilul ăla cărând un scaun să se urce pe el, să uite pe vizor, ce sunt Alina Gorghiu. Cine? Întreba copilul. Adică, dacă îi spunea sunt Mickey Mouse, dacă îi spunea sunt Mickey Mouse, s-ar putea, mă rog, să fi știut copilul despre cine e vorba. Adică Mickey Mouse. Știe Fimiu cine e Mickey Mouse. La 1 an și o lună. Musca, Misca, Mickey Mouse. Na, toți care aveți copii n-aveți cum să fi ratat Musca, Misca, Mickey Mouse niciodată. Bun, deci Mickey Mouse. Ar fi știut lumea cine e? Alina Gorghiu. Cine? Mică, îmi pare rău, mama nu e acasă, deci pa. Iar secvența aia absolut fabuloasă, cum îi spune, zice, sunt deputatul de colegiu. Dai seama, aia mică. Hă? Cine? Deputatul de colegiu? Nu. A, deputatul de colegiu. După care, ca să o lămurească, știi, complet pe aia mică, zice, ți-am adus niște materiale electorale. Băi, dă-mă dracu! Aia mică, dar tu îți dai seama, când s-o fi întors maică sa acasă și o fi stat de vorbă cu aia mică, înțelegi? Deci ce s-a întâmplat, mamă, cât am fost plecată? Păi a venit deputatul de colegiu Alina Gorghiu. Și ce vroia, mamă? Să ne lase niște materiale electorale? Nu se poate. Hai, încă o dată, secvența este fabuloasă. Bravo, bravo, îmi place mult, mult! Încă o dată, secvența cu doamna Gorghiu. Nu deschizi la hoți, dar dacă îți spun că sunt Alina Gorghiu, deschizi? Alina Gorghiu sunt. Mă cheamă Alina Gorghiu. Cum? Vii să te uiți pe vizor? Da. Vii să te uiți pe vizor? Nu am dreptul să vorbesc. Hai, uită-te. Hai că sunt deputatul de colegiu de aici. Îmi deschizi? Am venit să-ți las niște materiale electorale. Bravo, foarte bine. Pa, te-am pupat. Da, și ce a mai vrut mama Alina Gorghiu? A zis să mă uit pe vizor. Nu, tare, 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 tare. Bun, bun. Ok. Cu copilul nu i-a ieșit foarte bine discuția. Adică copilul era în rolul lui de copil. Alina Gorghiu era în rol de nu știu exact, adică în ce rol era, pentru că n-avea nici cea mai vagă idee cam despre ce e vorba la copii. Așa. Sunt Alina Gorghiu. Așa e mică ce. Te știu, pe tine, pe Sandy Bell și pe Donald Rățoiu, vă știu la fix. Da. Dumnezeu pe pământ. Sunt deputatul de colegiu. Dar oricum, dialogul cu Vasile Blaga e și mai bine, doamnei Gorghiu, ăla interceptat, ca să zic așa, de microfoanele de pe masă cu glumele pe seama președintelui Iohannis. Dar asta cu sunt periculoasă. Ok, nu zic. Poate că dânsa este periculoasă. În weekend, a problem has been detected. Scrie pe ecran, s-a făcut negru. Deci, hold up! Lasă calculatorul în pace. Zice, stați o secundă, că s-a dus dracu toată emisiunea. Deci, start Windows normally. Există, vrem să fim kinky sau vrem normally? Că nu știu, start Windows normally? I-am dat enter. Ai, că vin așa niște meteoriți și fac așa. E foarte mișto. Ia sună pe Alina Gorghiu, întreabă cum ar trebui să procedăm.
Da. Nu, că până... lasă așa. Deci, ce spuneam? Spuneam că în weekend, domnul viceprim-ministru Gabriel Oprea, președintele UNPR, da, a fost la ProTV. A fost la ProTV. E o emisiune, nu știu, care se desfășoară în creierii dimineții, ceva, nu știu să vă spun cum se numește, bun. Deci îți dai seama că tot ce am selectat eu pentru emisiunea asta s-a dus dracului, cred că realizăm asta, da? Ia stai să vedem că avem aici buton Restore. Ai, mă, care... Băi, a mers cu Restore, mă! Restore, ăsta este rudă cu generalul. Vicepremierul Oprea a fost la 20 de ani, așa se numește, uite că scrie aici, după 20 de ani, așa se numește emisiune sau acea emisiune foarte, foarte matinală, de la ProTV. Și spune în felul următor: dacă PSD modifică codul penal pe furiș, ne retragem de la guvernare. Nu știu, ce înseamnă pe furiș? Ce înseamnă să modifici un cod penal pe furiș? Furiș? Furiș vine de la a fura, pe furiș. Cum se poate modifica un cod penal pe furiș? Astfel încât vicepremierul Oprea, deputat sau senator sau ce e el, să nu știe că se modifică. Adică în ce fel? Că nu înțeleg. Nu înțeleg cum se poate întâmpla. Bun. Bă, gata. Așa. Și zice, dacă PSD-ul, băi, nu pot să opresc mizeria asta, mă. Nu se poate face emisiune cu nu se poate. Da. Deci vicepremierul Oprea îl avertizează pe premierul Ponta. Dacă PSD modifică codul penal pe furiș, ne retragem de la guvernare. Bun. Asta este o afirmație a domnului vicepremier Oprea, care vine după o altă afirmație, că domnia s-a făcută sâmbătă, vineri, sâmbătă, nu mai știu exact, oricum zilele astea, la Adevărul, parcă acolo, la videochat la Adevărul, conform căreia o susține total, așa a zis, pe doamna Codruța Kövesi și pentru un nou mandat în fruntea DNA. Acum, după câteva zile, maximum 3, vine domnul Oprea și zice, dacă PSD modifică codul penal pe furiș, ne retragem de la guvernare. Eu aș vrea să văd asta. Să văd cum se retrage Oprea de la guvernare. Tare curios sunt. Sigur că nu am, de ce să vă păcălesc, nu am mari așteptări de la premierul Victor Ponta, în general. În special în legătură cu domnul Oprea. Adică atât de multe greșeli a făcut din punct de vedere tactic și logic domnul Ponta, încât nu mă aștept să procedeze corect din punctul meu de vedere în această situație, corect din punct de vedere logic în această situație. Eu cred că modificarea codului penal este o modificare absolut de bun simț. Înlocuirea sintagmei, măcar în legătură cu înlocuirea sintagmei suspiciuni rezonabile cu indicii temeinice. Și eu aș vrea să văd cum să retrage vicepremierul Oprea de la guvernare. Ia arată-ne cum faci tu, domnul, cum faceți, domnul general, retragerea asta. Eu vreau să o văd. Deci eu sunt fan. Sunt fan retragerea lui Oprea de la guvernare. Hai să vedem cum se întâmplă treaba asta. Sigur, UNPR-ul, întrucât asigură o anumită aritmetică parlamentară, întotdeauna s-a retras de la guvernare doar ca să intre într-o alta. Dar eu aș vrea totuși să văd, hai totuși să vedem, cum se retrage vicepremierul Oprea din această guvernare, din foarte multe considerente pe care nu cred că am timp acum să le detaliez. Dar mie mi se pare că aceste afirmații ale domnului Oprea, care sunt absolut convins că a votat pentru neînceperea urmăririi penale în cazul domnului Ponta pentru conflict de interese, dar se declară susținătorul total al doamnei Kövesi și această afirmație amenințătoare, dacă PSD modifică codul penal pe furiș, n-am înțeles ce înseamnă pe furișul ăsta, ne retragem de la guvernare. Eu aș vrea să... Hai, domnul Oprea, să vedem. Ia mai retrageți-vă o dată de la o guvernare, că sunt tare curios cum o să o faceți de la asta. Am văzut cum ați făcut în cazul... într-un alt caz, dar hai să o vedem cum faceți în cazul ăsta. Pentru că eu am senzația că recunosc o cacealma când o văd. Și zic că asta e una dintre cele mai mari cacealmale. Hai să vedem, hai, sec!
să punem cărțile pe masă, să vedem fiecare ce are în mână. Dar, repet, nu mă aștept de la domnul Ponta să joace în acest fel. Dacă tot vorbim despre modificarea codului penal, care, iată, și-a găsit cel mai mare adversar în persoana domnului Oprea, credeam că cel mai mare adversar din punct de vedere al discursului public este domnul Klaus Werner Iohannis, pe locul 2 fiind doamna Livia Stanciu de la Înalta Curte de Casație și Justiție. Ați văzut cum pronunță, cum vorbește dânsa? De zici că e manualul de istorie? Accentuând fiecare literă din fiecare silabă și vorbind rar. Ați observat? Deci credeam că cei mai mari adversari din punct de vedere al discursului public sunt președintele Klaus Werner Iohannis și doamna Livia Stanciu. Dar iată că și vicepremierul Gabriel Oprea vine tare, dorind să ocupe și domnia sa măcar un podium, să se situeze pe podium la treaba asta. Haideți să vedem în secundele următoare o secvență, după părerea mea, absolut fabuloasă cu doamna Livia Stanciu. Dați-mi voie să vă explic mai întâi despre ce este vorba, după care vedem exact secvența, după care o să o comentăm din nou. În principiu este așa. Doamna Livia Stanciu se declară, exact cum vă spuse, împotriva modificărilor de la Codul Penal și se referă exact la înlocuirea sintagmei suspiciuni rezonabile cu indicii temeinice. Primul lucru pe care cred eu că trebuie să-l observ pentru că sare în ochi, adică te ia de ochi, n-ai cum să nu-l observi, este tupeul. Eu n-am mai văzut, vorba domnului Ciuvică a vorbit despre asta la sinteza zilei, eu n-am văzut tupeu ca ăsta nici măcar la Băsescu Traian, pe care îl credeam campion mondial absolut din toate timpurile, la capitolul tupeu, la concurență cu Madame Udrea. După părerea mea, mostra de tupeu a doamnei Livia Stanciu îi întrece pe cei doi, dând dovadă că afirmația întotdeauna se poate mai tare de atât sau mai rău de atât sau este adevărată. Deci doamna Livia Stanciu, după cum bine știm, a făcut o plângere penală, considerându-se șantajată. Un om a fost încarcerat mai mult de 6 luni pentru că doamna Livia Stanciu s-a considerat a fi șantajată. Șantajul fiind o faptă penală. Doar că instanța a achitat-o definitiv pe doamna Ararinca, despre dânsa este vorba, în legătură cu acuzația penală formulată de Livia Stanciu. Deci, tocmai tu, protagonista acestui scandal uriaș, național, scandal în legătură cu faptul că un om banal din România a fost ținut la temniță mai mult de 6 luni doar pentru că așa a vrut doamna Stanciu Livia, să vii deci tu, protagonista acestui scandal, și să ne explici că arestarea preventivă, căci doamna Rarinca a stat arestată preventiv mai mult de 6 luni la pușcărie, să vii să ne explici că arestarea preventivă e foarte bine cum să faci acum. Deci tocmai tu să vii și să ne spui că e bine cum să faci acum pe suspiciune rezonabilă și că nu trebuie indicii temeinice, mie mi se pare depășirea oricărei granițe de tupeu atinsă anterior de o ființă umană. Adică este, pe părerea mea, trebuie omologată în Cartea Recordurilor această mostră de tupeu. Odată. 2. Aș vrea să încercați să auziți ce spune doamna Stanciu. Întotdeauna când vorbește doamna Stanciu este foarte greu să auzi ce spune din cauza felului în care spune. Deci felul cum spune doamna Stanciu de cele mai multe ori te împiedică să asculți ce spune. Dar dacă auzi ce spune, auzi următorul lucru pe care îl spune clar și răspicat. Și anume că în urma probelor, atenție, în urma a probelor apar suspiciunile rezonabile, ceea ce este noaptea minții. Haide mai întâi să o ascultăm. Vă rog să ascultați clar că se aude foarte bine. Foarte bine. Nu ca glumițele domnului Blaga și ale doamnei Gorghiu, am înțeles că așa e accentul, Gorghiu, pe seama președintelui Klaus Iohannis. Deci se aude clar ce spune Livia Stanciu în legătură cu suspiciunile rezonabile care vin în urma probelor. Haideți să ascultăm și comentăm după.
Răspunderea magistraților, împrejurarea că a fost respins proiectul de lege, da, este ceea ce, într-adevăr, corespunde. Atenție, nu vreau să se înțeleagă că magistrații ar dori, eu știu, prin reglementările actuale sau nemodificarea acestor reglementări pentru a scăpa de răspundere. Nu. Magistrații sunt foarte conștienți de acest aspect. Orice proiect de lege care vizează răspunderea magistratului este un proiect de lege extrem de sensibil, care trebuie să asigure prin reglementarea sa echilibrul ce trebuie să existe pe de o parte între răspunderea magistratului și independența de care magistratul trebuie să simtă că o are în judecarea oricărei cauze, ori de câte ori soluția aceea este fundamentată pe lege. Am auzit-o foarte clar, dar că nu e asta secvența. Deci, nefiind asta secvența, nu este. Am dat altă secvență, ceea ce e absolut în regulă, dar era altă secvență, este cea pe care a difuzat-o Adrian Ursu la el în emisiune. Nu mai stăm acum să o mai căutăm, sunt ore târzii și complicate. Dânsa a spus foarte clar, am vorbit de altfel, s-a vorbit și la Sinteza Zilei, am vorbit și pe PASA cu Sinteza Zilei despre asta. Dânsa a spus foarte clar că în urma probelor, exact așa a spus, în urma probelor apar suspiciuni rezonabile, ceea ce este noaptea minții. Este noaptea minții pentru simplu motiv că dacă ai probe, ce înseamnă probe? Păi probe înseamnă certitudini. Deja dacă am probe, am certitudini. Nu am de ce să mai am suspiciuni rezonabile dacă am probe. Este absolut un nonsens din punct de vedere logic, dar pe care doamna Livia Stanciu nu are nici cea mai mică jenă să îl propage public. Adică am găsit secvența până la urmă asta cu... Păi, hai să o dăm pe asta atunci, nu pe aia... Hai să o dăm pe asta corectă. O să discutăm în Comisia Juridică. Dar este total eronat și cei care au indus opiniei publice un astfel de punct de vedere este nereal și îl susțin cu toată tăria și nefundamentat pe textul de lege existent la ora actuală. La ora actuală, da, reglementarea, legea spune așa: măsura arestării, pentru că despre ea m-ați întrebat, măsura arestării preventive, se dispune doar în situația în care magistratul judecător constată că în acea cauză există probe, atenție să nu uităm, probe din care rezultă suspiciunea rezonabilă. Iar sintagma suspiciune rezonabilă este în deplină concordanță cu jurisprudența CEDO, care vorbește despre motive rezonabile care, într-adevăr, determină pe magistratul respectiv să aprecieze dacă în cauză se impune a se emite mandat de arestare sau, dimpotrivă, nu se impune emiterea mandatului de arestare. Legislația noastră este chiar mai drastică la ora actuală, cea decât cea relevată în jurisprudența CEDO, pentru că, vedeți, nu se vorbește de indicii temeinice, cum era reglementarea anterioară, ci de probe din care rezultă suspiciunea rezonabilă. Probe din care rezultă suspiciunea rezonabilă. Wow! Vă reamintesc că Camera Deputaților a respins un proiect de lege care este fundamental pentru societatea noastră, absolut fundamental, și care a fost inițiat de 44 de parlamentari la inițiativa Asociației Magistraților din România și se referă la legea răspunderii magistraților. Aceștia urmând a suporta efecte patrimoniale dacă comit erori judiciare cu rea credință sau cu neglijență. Camera Deputaților a respins acest proiect de lege. Urmează analiza în Senat, care este și cameră decizională. Eu zic că noi, poporul, dacă ne mai interesează în vreun fel țara în care trăim și de noi, dacă ne interesează de noi, având în vedere că justiția, după cum bine veniți toate ilimele de rigoare, justiția modelează mersul societății românești, cred că este absolut obligatoriu pentru sănătatea
pentru posibilitatea de însănătoșire a societății noastre această lege a răspunderii magistraților, care trebuie să răspundă inclusiv patrimonial dacă au comis erori judiciare din rea credință sau din neglijență. În acest moment este singura categorie profesională din România care nu răspunde în cazul în care greșește. Nu răspunde deloc. Ceea ce este inadmisibil. Un om care nu răspunde pentru faptele lui n-are absolut nicio limită. Nicio limită a bunului simț, nicio limită de umanitate, nicio limită de nimic. Pentru că, indiferent ce fac, nu răspund. Mă doare în cot. Sunt în vestul sălbatic. Încă o dată vă spun, acest proiect de lege a fost inițiat de Asociația Magistraților din România, pentru că magistrații adevărați din România, ăia care au conștiință profesională, realizează că printre ei sunt tot felul de măciuci sau de ofițeri acoperiți, care le strică reputația și care le încurcă în cele din urmă activitatea de zi cu zi, prin soluțiile demente, de multe ori, pe care le dau, sancționabile ulterior la CEDO. Și ajunge să se paralizeze și să se împută activitatea unui întreg sistem din cauza putregaiului care nu este eliminat de acest filtru absolut obligatoriu pentru orice societate sănătoasă. Ai greșit, răspunzi pentru greșeala pe care ai făcut-o. Nu există categorie profesională absolvită de răspundere profesională. Nu există așa ceva pe pământ. La noi în România există. Și este intolerabil. Ca atare, Asociația Magistraților din România am înțeles că este pentru o lege a răspunderii magistraților, care e un demers legitim, profesional, cât se poate de corect. Din nefericire, lașitatea deputaților, care dacă au senzația că se gudură ca niște penibili, nu îi mai ia mâine de acasă cu cătușe, sigur, ei se înșeală, sunt foarte, foarte penibili. Acest proiect de lege este un proiect de lege corect, absolut corect din toate punctele de vedere. Este foarte bun pentru țară. Este foarte bun pentru fiecare dintre noi. Sper că senatorii vor avea mai multă inteligență decât au avut deputații în această privință și cred că noi, cetățenii României, trebuie să punem presiune legitimă, corectă, pe reprezentanții noștri din Parlament să adopte o lege în acest sens a răspunderii în acest sens al răspunderii magistraților. Câte minute mai avem? Bun. Eu am crezut că, mă rog, cetățenii României sunt egali. De fapt, așa sunt și descriși prin Constituție, prin lege, că sunt egali cetățenii României. Adică nu există cetățenii ai României de rang 1 și cetățenii ai României de rang 2. Nici cetățenii din diaspora, care deci nu mai sunt în România, sunt în străinătate, nu sunt nici superiori, nici inferiori. Nici inferiori, nici superiori cetățenilor care încă trăiesc între granițele României. Acum, sigur, indiferent de cum va fi modificată legea votului în străinătate, indiferent de cum va fi modificată, n-ai cum să organizezi, nu ai cum. Indiferent cine le organizează. Klaus Werner Iohannis, Alina Gorghiu, Vasile Blaga sau Șova. Indiferent cine le organizează și indiferent cum va arăta legea votului din străinătate, nu ai cum să organizezi alegeri pe glob cum le organizezi în România. Că n-ai cum. Este o prostie să-ți imaginezi că ai avea cum. Nu ai cum. Bun. Dar, încă o dată spun, nu credeam că există cetățeni de rang 1 și cetățeni de rang 2. Dom'le, am văzut în uriașul aparat de propagandă, care în continuare nu-și face publice sursele de finanțare, nu face nici măcar o singură referire cu privire la sursele de finanțare. Gândul nu ne spune din ce bani trăiește, realitatea nu ne spune din ce bani trăiește, B1 nu ne spune din ce bani trăiește, evenimentul zilei nu ne spune din ce bani trăiește și pot să o țin așa până mâine seară. Văd deci la uriașul aparat de propagandă cu surse de finanțare obscure, în cel mai bun caz obscure, o temă. Românii din diaspora sunt cei care salvează România. Deci românii din interiorul granițelor sunt sunt inferiori, hai să le spunem așa, întrucât cei superiori sunt cei din afara granițelor care
civilizează, salvează, în sfârșit, numai lucruri din acestea mărețe și pozitive realizează. Întrucât eu nu am înțeles de ce n-am înțeles demersul propagandei care încearcă să mă culpabilizeze pe mine, trăitor în interiorul granițelor. Adică, dar de ce sunt eu? Eu ce-am, adică? Eu asta, ce aveți, bă, cu mine? Adică eu ce-am? Doar pentru că trăiesc în interiorul granițelor sunt mai nașpa sau ce? Care e problema cu mine? Mi s-a explicat că de mai multe situații de către... Am mai găsit acest gen de explicații în propagandă, că cetățenii din diaspora sunt cumva, trebuie să-i considerăm cumva eroi, întrucât trimit bani familiilor lor. N-am înțeles care e ideea, ce nu, că trimit bani în țară și trimit familiilor lor. Și eu trimit bani familiei mele. Care e diferența, am mai vorbit despre tema asta, care e diferența între 100 de lei pe care îi produc aici în România, că îi produc, ei nu existau. Nu existau, dar pentru că i-am produs, există 100 aia de lei, am produs-o. Asta înseamnă să produci. Nu exista, dar am produs-o, iată, există. Deci care e diferența între 100 de lei produsă în România, care ajunge la familia mea, și 100 de lei produsă în Italia, ajungând la familia respectivului? După părerea mea, nu e nicio diferență. Nu e nici mai bună, nici mai proastă. E 100 de lei pe care cineva a produs-o. Bravo! În sfârșit. Dar în sensul ăsta mergea propaganda. Haideți să vedem, fără să generalizez, adică a nu se înțelege, Doamne ferește, a nu se înțelege cumva că eu aici arunc o întreagă anatemă asupra diasporei sau... Dar observ că s-au înmulțit, asta fără doar și poate, s-au înmulțit mesaje cum ar fi. Și am intrat pe pagina de Facebook a unui propagandist abject, Florin Negruțiu îl cheamă, de la gândul.info, care este, am mai spus-o și pe pasa cu sinteza zilei, îl face pe Mircea Marean de la evenimentul zilei să pare un deontolog scrobit. Și observ că se înmulțesc următorul gen de mesaje. Uite, este una Mădălina Toma. Am prins screen. Păi, cine să mai fie golan dacă noi am fugit din România și au rămas doar scursorile comuniste împreună cu aparatul bugetar, pensionarii și handicapații? Bun, zice... Aștept să moară, tot doamna asta, e un dialog, mulți intervin, dacă vreți, nu mai am timp, dar vă citesc pe scurt așa. Tot doamna asta zice, aștept să moară toți pensionarii din România, bugetarii arestați toți și puși să-și demonstreze nevinovăția. Oamenii sănătoși beneficiari de certificat de handicap la închisoare, iar PSD în lanțuri. Tot aparatul bugetar de peste tot din România. Cineva îi spune... Cociș Florin, dacă eram în România, dădeam cu ei de pământ. Cred că se referă la PSD sau ceva. Dacă eram în România, dădeam cu ei de pământ. Dacă se întoarce diaspora acasă, va fi sfârșitul pentru mafioți. Eu n-am înțeles de vreme ce, mă rog, unii din diaspora, toți, unii din diaspora consideră că și-au luat țara înapoi, țara, nu știu, fusese plecată, nu știu exact unde, dar și-au luat-o înapoi, n-am înțeles de ce nu se întorc. Deci îl așteptăm pe Cociș Florin să vină să termine cu mafioții din România. Tot doamna asta, Mădălina Toma, zice, știu, însă eu doresc moartea tuturor bugetarilor. Aș lichida tot aparatul românesc de conducere. Aș lăsa decât, că e analfabetă, aș lăsa decât unele instituții de forță. Altfel e beznă și peste 100 de ani. De ce trebuia să aștept 100 de ani ca să mă nasc într-un sistem bun? Le doresc moartea tuturor pesediștilor. E o ură sănătoasă, reală. Bun, și așa mai departe. Acum, în continuare, găsesc discuția ce face statul român pentru diaspora o discuție corectă și legitimă. Dar, am mai spus-o, o repet, consider o discuție legitimă și următoarea, ce face diaspora pentru statul român. În afară de, fără să generalizez, în afară de înmulțirea, fără doar și poate, aici constat o îndesire a declarațiilor fascistoide scelerate de genul acesta. Da, nu mai avem timp, desigur. Bun. Man Prez ne-a adus ziare pe care încă n-am eu nervii și puterea să le citesc, odată pentru că sunt odioase, în al doilea rând pentru că sunt foarte plictisitoare și eu nu sunt falimentar sau din ăsta, cum sunt insolvent ca ziarele. Eu trebuie să fac audiență că trăiesc din banii pe care îi produc, chiar dacă îmi cer scuze, îi produc în România. Asta e.
Trăim, deci, în România, care trăim în România, și asta ne ocupă tot timpul. La revedere!